Astăzi lansăm în premieră un produs marca ASF. Acest produs umple un gol în piață, care înseamnă nu numai analizele de piață, dar și datele statistice. După câte știți, lucrările de cercetare sau documentarea voastră pentru informarea publicului sunt destul de puține, iar informația aia statistică este destul de precară, drept pentru care noi vrem să stimulăm mai mult aceste analize și să punem la dispoziția publicului informații mai detaliate și în consonanță, să zicem așa, cu creșterea transparenței și informarea consumatorilor. Uitați-vă pe scurt despre ce e vorba. Este o asamblare pe care noi am mai făcut-o și la semestrul 1-2015, ca un preview, să zic așa, la raportul final, care va deveni un produs permanent al ASF-ului. Iulian Panait, aici, pe care îl aveți, doctor cercetător, este șeful colectivului care redactează acest raport. Noi avem o echipă de cercetare destul de puternică și o să mai venim și cu alte produse. Avem și produse cu distribuție limitată, nu știu exact care ajung la dumneavoastră, dar sunt multe pentru piață. Colectivul nostru e foarte bun și participă, după câte știți, noi suntem destul de activi în comitetul pentru analiza piețelor la ESMA. Suntem și noi în Comitetul de Riscuri Sistemice de la Banca Centrală Europeană și ei sunt prezenți acolo la toate lucrările și rapoartele care se fac. Am zis că să aducem acest raport așa în contextul macroeconomic, pe care îl știți mai bine și nu este neapărat specialitatea noastră, dar contextul macroeconomic, și o să vedem la concluzia, generat și evoluția piețelor nebancare. Aici nu mai intru în detalii, le știți, le-ați comentat, am vrut numai să dăm așa ca un background, care au fost factorii care au stimulat creșterea economică în România. Știți mai bine decât mine că este un proces sustenabil și continuu. Iată creșterea anul acesta, creșterea, am văzut știrile de la voi cu privire la prognozele Berdului, creșterea în continuare și anul viitor. Aici însă e o planșă pe care noi tot o promovăm, având în vedere structura de finanțare a PIB-ului României, participarea piețelor bancare și a piețelor nebancare. Știți această discuție continuă despre rolul, să zicem așa, marginal al finanțării prin piața de capital și dar aici vrem să arătăm, fără capitalizarea bursieră, că totuși piețele nebancare sunt într-o continuă creștere, deși moderată, și că de fapt asta este tendința și chiar dacă nu suntem prea avansați, prezentarea de astăzi arată că totuși piețele devin mai stabile, mai predictibile. Deci cam asta, cred că am mai arătat-o și cu altă ocazie. Vedeți că până la urmă intermedierea financiară a scăzut în general în PIB-ul României, cât de la 82 la 70, dar pe acest fond de scădere piețele nefinanciare și mai ales creșterea continuă a finanțării prin organismele, de fapt investițiile, organismele de plasament colectiv și fondurile de pensii private. Vedeți că de aici lipsește bursa pe care o să vedem mai târziu, care are o capitalizare cam de vreo 10% din PIB. Și dacă am face așa socoteala, probabil piețele nefinanciare, mă rog, să zicem, ajung pe la
20-25%, însă față de media europeană, care este peste 40%, mai este drum lung, ca să nu mai vorbim de Statele Unite, care este peste 60%. Ceea ce vroiam să așa arătăm în raport este că, în ciuda faptului cantitativ financiar, piețele nebancare sunt mai reduse, au un impact social foarte mare. Dacă vă uitați așa și probabil analizele voastre spun mai bine cam care este dimensiunea, să zicem, a sectorului bancar, în speță numărul de clienți de retail, credite și așa mai departe, o să vedeți că suntem aproape comparabili, adică sunt peste, să zicem așa, folosim noi 10 milioane de români care, într-un fel sau altul, sunt afectați de cum funcționează aceste piețe. Sigur că dimensiunea este mică, probabil este una să ai un RCA și este alta să ai un credit în franci elvețieni, dar problemele mici și mari toate trebuie rezolvate. Când ne uităm la cele 11 milioane de contracte la asigurări generale, sunt pe mai multe perioade și o să vedeți mai departe, dacă le-am uniformizat, să zicem așa, contracte anuale, evident că n-ar fi așa de multe. Și asta este încrengătura, nu știu dacă se face la facultate de obicei așa, finanțarea PIB-ului, cine cum participă și de unde. Vedeți că, de fapt, dacă vorbim de ce supraveghere integrată a acestor sectoare, pentru că ele au niște sinergii și o să mai vorbim despre aceste sinergii și cum participă la datoria publică și la finanțarea la finanțarea piețelor. O să vedeți, da, probabil ponderea plasamentelor și în piețele nebancare sunt tot titluri de stat. Dar asta și pentru că noi avem niște reglementări la politicile de investiții destul de prudente și precaute, pentru că asta face parte din protecția consumatorului. Aici piața de capital este mult mai bine urmărită în termeni comparativi, sunt spații speciale alocate în presă, print și online. Anul 2015 nu a fost un an prea bogat. În ciuda faptului că noi am generat destul de multe analize și am încercat să stimulăm noi listări, anul 2015 în piața de capital se remarcă prin lipsa de listări la BVB, altele decât cele prin transfer de la Nasdaq. Probabil cel mai semnificativ eveniment al anului 2015 a fost finalizarea migrării societăților după piața Nasdaq. Cinci au trecut pe piața reglementată, 270, o să vedem mai departe, sunt pe ATS, iar restul au fost delistate. Până la urmă este un proces de reașezare și la piața de capital, împreună cu operatorii de piață, de fapt cu depozitarul și bursele, creează o piață tranzacționare mai solidă, ceea ce ne dă posibilitatea ca să venim cu reglementări noi, instrumente de genul, cum ați văzut ieri, am aprobat vânzarea lipsă, care este de fapt un instrument ce vine să îmbunătățească lichiditatea pieței. Tot acolo remarcam că, de fapt, anul 2015 a fost un an de vârf la emisiunile de obligațiuni și piața de debt a crescut mai mult și o să vede și la tranzacții. Aici unde se găsește România cu zona, mă rog, ne-am apropiat, să zicem, destul de mult de Ungaria, în ciuda faptului că avem mai puține titluri, dar și, să zicem, suntem încă departe de
Austria, Polonia și Germania, evident că asta reflectă și nivelul economiilor, nu numai al pieței. Câțiva indicatori bursieri internaționali, că mai mult așa ca și comparație de creștere a volumului tranzacțiilor și volatilitatea anuală, ca să o comparați cu Bucureștiul, să zicem, care de fapt, mă rog, a marcat o scădere pe volumul de tranzacții de 14% și o să vedeți cum se împarte acest 14%, dar o volatilitate anuală comparabilă sau chiar mai redusă decât celelalte piețe pe care le-am arătat mai devreme. Și astea sunt, de fapt, lichiditatea care s-a înregistrat în piața reglementată din România. Noi, de fapt, vedeți că avem acțiuni, obligațiuni și produse structurate, destul de puține produse structurate. A fost o variație ceva mai mare la produsele structurate, dar combinat din lichiditate mai mare și piață mult mai crescută la obligațiuni, de fapt, piața de acțiune a avut o cădere ceva mai mare, pe medie suntem minus 14%. Sperăm ca anul acesta să avem mai mulți emitenți, de altfel ați văzut și din analizele anterioare, din prezentări, că problema cea mai mare a pieței noastre de capital sunt emisiunile noi și că suntem în mare măsură dependenți de societățile cu capital de stat. Ele fiind și societățile cele mai mari în România. Mă rog, asta este așa o reflectare a obligațiunilor. Din păcate și această obligațiune rămâne aproape unică. Ne-am fi dorit să fie un program de emisiuni municipale, nu numai la București, de la alte orașe, nu s-a întâmplat, dar la asta ar trebui probabil să mai adăugăm și listarea pe care a făcut-o Ministerul de Finanțe și Fiscalitate de Trezorerie și care a fost mai mult un test și anul acesta va fi reluat într-o structură îmbunătățită, este vorba de listarea pentru populație. Produsele structurate, mă rog, sunt, de fapt, avem trei emitenți în piața noastră de produse structurate și destul de stabile și, mă rog, ne uităm la aceste produse destul de atent. Ele generează niște randamente mai bune, dar evident că sunt însoțite și de niște riscuri sporite. ATS-ul nostru, care este a doua piață, să zicem, în piața de capital a crescut, evident că nu este suficient de relevant, pentru că 2015 a fost o combinație de ATS și Rasdag. Am marcat în 22 octombrie 2015 închiderea oficială a Rasdagului și am relansat ATS-ul, care a luat destul de mult avânt și uitați-vă numai la evoluția, să zicem, din ultimele două luni. Tot aici vorbim și de Sibex, nu prea știm exact despre ce vorbim la Sibex, dar până la urmă sunt operator de piață și păstrăm evidența, știți, proiectul probabil cel mai bine pentru piața noastră ar fi consolidarea celor două burse, dar asta e un proiect comercial pe care încercăm să-l stimulăm, dar nu putem să-l influențăm. Mă rog, singura diferență la Sibex sunt produsele derivate, produse derivate care sunt oarecum separate de restul pieței de capital, pentru că sunt produse derivate pe index, pentru că de fapt nu au la bază emisiunile de acțiuni și cotațiile acțiunilor pe BVB, tot pentru produsele derivate nu avem decontare, după cum știți, se face prin contrapartida centrală de la Athena, ele sunt destul de marginale. Aici noi împreună cu Berdu am făcut o analiză, un studiu,
de reluare, suntem în discuții cu BVB-ul de reluare și lansare a produselor derivate, începând probabil cu produsele futures, dar care să fie bazate pe instrumentele de bază, care, cash care se emit în România și nu pe index, index exogen. Asta o știți, am dat-o numai așa ca o reflectare. Interesant este că din numărul de 40 de intermediari brokeri pe piața de capital, poate că sunt două remarci de făcut. Cei mai activi sunt brokerii afiliați băncilor, care au avut și cel mai mare volum și au generat și cele mai multe tranzacții, sunt și cei mai stabili, dar că pe ansamblu primii 10 brokeri generează aproape 90% din piață. Și în sfârșit, probabil, componenta cea mai puternică a pieței de capital în România sunt organismele de plasament colectiv. Și vedeți aici că organismele de plasament s-au dezvoltat foarte mult usițurile, fondurile de investiții deschise. Ele cresc în continuare. Probabil este cel mai dinamic instrument și pentru investitorii privați. Acțiunile fondurilor deschise. Că de fapt avem un segment extrem de redus de fonduri închise. Sunt destul de puține și mai ales, mă rog, ne uităm destul de atent la ele ca să evităm orice surprize, dar că alături de fondurile deschise de investiții sunt SIF-urile cu un volum apreciabil și fondul proprietatea. Facem puțină distinție între SIF-uri și fondul proprietatea, deși după vremea ar trebui să aibă cam aceeași guvernanță. După cum știți, SIF-urile până la urmă vin dintr-o moștenire veche, privatizarea în masă, și că probabil o aliniere completă a acestor fonduri la practica și legislația europeană va fi făcută prin două momente cheie. Un prim moment este de reautorizare a SIF-urilor care nu sunt administrate de către societăți de management, asset management separate, care trebuie reautorizate ca și administratori de fonduri alternative, și asta se va întâmpla anul acesta. Și a doua este inițiativa de legislativă a fondurilor alternative, care ne trebuie sub formă de legislație primară și pe care o avem în lucru, avem un grup de lucruri. În felul ăsta, cred că toată piața fondurilor de investiții va fi complet aliniată și intrăm într-o normalitate europeană, internațională, pe tipuri de fonduri. La asigurări am discutat de-a lungul anului, probabil a fost atenția cea mai mare acordată, pentru că și procesul de aliniere și de refacere a pieței a fost mai radical, să zicem așa. Dar ce ne bucură în primul rând, și 2015 marchează acest lucru, reluarea creșterii, și o creștere pe care am putea spune pe baze sustenabile. E clar că piața asigurărilor a devenit mai transparentă, mai predictibilă și mai stabilă. Poate că aceste lucruri nu se văd în totalitate la sfârșitul 2015 și nu avem date relevante pe care să le dăm astăzi. În cursul anului o să vă aducem asemenea date și argumente, și prognoza noastră este că 2016 va fi o piață în continuă creștere și mult mai stabilă. Aici sunt, inclusiv ca și grad de penetrare, creșterea este nu numai valorică, dar și cantitativă, și o să vă arăt mai târziu. Principalii asiguratori, la fel, aici probabil este
bine remarcat că la asigurările generale avem 50% din piață care este generat de patru mari asiguratori și 90% de primii 10. Asigurările de viață, mă rog, concentrare și mai mare, doi asiguratori generează 50% din piață și cam același procent primii 10 peste 90%. Uitați-vă până la urmă procesele calitative care s-au întâmplat în piață și astea nu sunt independente de măsurile noastre de reglementare și dacă vă aduceți aminte, într-o conferință de presă anterioară prin decembrie 2014, noi am scos atunci două, trei norme, în afară de amendamente la norma RCA și norma activelor eligibile, pentru că trebuia să aducem și piața asigurărilor la un, și asta este comparabilă dacă o să vă uitați pe fondurile mutuale sau fondurile de investiții, ca și pe fondurile de pensii, unde sunt plasamentele și dacă vă uitați din 2011-2012, în 2015 este o aliniere mult mai stabilă a activelor societăților de asigurări în instrumente mult mai sigure și mult mai lichide. Dacă vedeți aici, spre exemplu, terenuri, construcții în proprietatea societății au scăzut substanțial, ca și creanțele de la asigurați și intermediari. Asta înseamnă că s-au îmbunătățit rulajele și circulația și că este interesant, poate de discutat, ce înseamnă hazardul moral în piața asigurărilor și cum am determinat creșterea gradului de conștientizare a încasărilor și plăților, respectiv a tranzacțiilor comerciale într-o societățile de asigurări în cursul acestor 2 ani. Deci plasamente destul de sănătoase. La asigurări de viață erau din totdeauna, dar ne-au interesat mai mult asigurările generale, unde sunt 3 articole, creanțe la asigurați terenul și cheltuieli de achiziție, care sunt mai puțin lichide. Unele sunt chiar ilichide. Și am redus ponderea. Știți că, mă rog, discutăm asta și că avem o problemă încă la rata daunei combinate clasa 10, faimoasele asigurări auto și RCA-ul. La fel, nu vedem aici, așa o să nu o vedeți în raport, o îmbunătățire substanțială, însă probabil o să facem o discuție ulterioară. Cum ziceam, 2016 este mult mai predictibil și avem date relevante care să arate că nivelul actual al primelor notificate sunt mai mult decât suficiente pentru acoperirea daunelor potențiale și structurile de primă încep să se alinieze la modelul 65-35, 65 fiind, și am mai spus-o asta cu altă dată, că media ratei de daună, 30 cheltuielile operative și de achiziții și 5 profitul. Dacă ne ducem spre 2015, preocuparea și obiectivul nostru este această rată daună combinată la clasa 10 și, cum ziceam, casco și RCA să se încadreze în 100%. Aveți și în acest material date, mă rog, relativ distorsionate de ce s-a întâmplat cu unii jucători în 2015, că au ieșit de pe piață sau că au intrat în programe de supraveghere avansată, drept pentru care avem o rată de 129% consolidată, de fapt, această rată e corectată și pe refacerea unor date din refacerea rezervelor de daună. Însă obiectivul nostru 2006 este că din tot ce s-a întâmplat în piață, fără să mai întâlnim alte șocuri, probabil o să ajungem și aici la o stabilitate și la rata combinată la clasa 10 în jur de 1. Ce vroiam să vedem la RCA, pentru că RCA a fost cel mai discutat și va continua evident să fie și cel mai discutat, pentru că are un statut special și anume acel obligatoriu este că, în ciuda multor
voci în piață, până la urmă piața s-a dezvoltat în continuare, numărul de contracte a crescut. Vedeți aici, din ce raportam noi inițial, numărul de contracte și participanții se referă la mai multe tipuri de contracte, dar aici este evoluția acestor contracte și evoluția primelor, creșterea pieții nu se datorează numai ajustării primelor, este creșterea, vedeți, de la 2010 până în 2015, este aproape 1 milion de contracte în plus. Și asta ar trebui să arate și gradul de acoperire, adică, mă rog, ne uităm până în 2010, numărul de mașini înregistrate în circulație trebuie să fost mult mai mare. N-am această comparație acum, după 2010 numărul de mașini a fost mai mic, toate astea numărul de poliție vândute a fost mai mare, deci concluzia ar fi că și gradul de acoperire a crescut și probabil va trebui să reflectăm asta mai bine și și anul viitor. Intermediarii, mă rog, știți ce avem aici, nu spun mare lucru cu privire la reașezarea pieței intermediarilor, având în vedere că majorarea capitalului social la brokeri a intrat în vigoare de la 1 ianuarie 2016. Aici este structura veche de brokeri, după cum știți, mă rog, mulți au ieșit din piață, dar așa cum arătau la 31 decembrie, până la urmă vedeți că majoritatea brokerilor vând asigurări generale și că, mă rog, gradul de intermediere a crescut foarte mult. Anul trecut, potrivit acestor date, a ajuns chiar la 73%. Pensiile private sunt un sector care produc mai puține emoții, pentru că este un sector care, mă rog, evoluează, după câte știți, în principal pe alocațiile contribuțiilor de la sectorul public către sectorul privat. El a crescut în continuare, după câte știți, nu suntem la nivelul stabilit prin program de 5% cât ar fi trebuit transferat, dar nu asta este problema. Cred că este o piață destul de așezată. Problema principală la pensii, ne uităm la investițiile fondurilor de pensii, este de fapt a randamentului și nu neapărat că randamentele încă pozitive sunt totuși randamente în scădere. Vă uitați aici la rata de rentabilitate a fondurilor de pensii care s-a dus, a fost mult mai mare, dar este o problemă de ansamblu a piețelor financiare nebancare. Când suntem într-un mediu de rate a dobânzilor foarte reduse, chiar negative, într-un quantitative easing la nivelul zonei euro și într-un climat aproape deflaționist, randamentele scad și asta vulnerabilizează în general piețele nebancare, pentru că, de fapt, ei stau pe plasamente. Până la urmă, toate aceste piețe atrag economisiri pe termen lung pe care trebuie să le plaseze, fie că sunt fonduri de investiții, fie că sunt societăți de asigurări în principal de viață, fie că sunt fonduri de pensii, trebuie să le plaseze. Probabil așa se și explică creșterea moderată a acestor piețe, pentru că gradul lor de atractivitate scade pe măsură ce piețele bancare sunt din ce în ce mai ieftine și mai reduse. Așa se și explică aici și asta este una din vulnerabilitatea piețelor în general, piețele europene în particular, având în vedere fenomenul de quantitative easing, nu este neapărat un fenomen românesc. Noi suntem chiar ca nivel de rentabilitate deasupra colegilor noștri sau celorlalte țări și discuțiile pe plasamente și pe raportul dintre nivelul dobânzii, inflație și randamentele în piețele nebancare este unul continuu, activ. Mă rog, aici sunt evoluțiile pilonului 2, sunt producții lineare și, cum ziceam, ele depind în mare măsură de alocațiile de la buget.
investiții în fondul 2, la fel, adică caracter destul de conservator, concentrat pe consolidarea contribuțiilor de bază care sunt bine protejate. Politica de investiții e destul de conservatoare aici, să zicem așa, dar, cum ziceam, mediul economic și mediul ratei dobânzilor este unul care a generat o scădere a randamentelor. Aici pilonul 3 este îmbucurător să vedeți că pilonul 3 își reia creșterea, adică asta își reia creșterea probabil bazat și pe creșterea veniturilor disponibile, să zicem, și a creșterii consumului și, mă rog, atractivitatea sau migrația investitorilor către aceste fonduri. Și, mă rog, fondurile de pensii în pilonul 3 au cam aceeași structură de investiții, destul de solidă, probabil așa, puțin mai laxă și niște venituri ceva mai bune. Și aici o piramidă a vârstelor, le găsiți pe toate în raport. Ce am vrut noi să transmitem prin acest raport, ce o să găsiți aici, este că da, putem să afirmăm că este un moment așa sănătos. Începem cu asta, venim cu anul viitor, pentru că pe creșterea PIB-ului și a veniturilor disponibile e o stabilitate sporită. Am înregistrat niște infuzii de capital. E un raport la nivelul asigurărilor în Europa care arată soliditatea sistemului de asigurări în Europa, dar care la noi de-abia acum se îmbunătățește prin capitalizare, după cât știți, mai avem încă. Ceea ce eu vreau să spun în încheiere este că piețele sunt în creștere evident, transparente, predictibile, stabile. Că noi acum am eliminat aproape posibilitatea să mai avem surprize pe aceste piețe, lucruri pe care nu le cunoaștem. Evident, probabil cel mai radiografiat sector au fost asigurările și prin exercițiile pe care le-am făcut și noi nu mai avem alte surprize față de cele pe care vi le-am comunicat deja. Cu diverse ocazii, un număr de jucători, nevoia de capitalizare, produsele, dezvoltarea de produse și aici este un sector destul de predictibil. Al doilea, ați văzut că pe piața de capital am început exercițiile de testare a diverselor entități, începem cu fondurile de investiții, tocmai în ideea ca să identificăm și aici situația reală și să vedem dacă există cumva probleme de lichiditate în principal. Am terminat, sau suntem aproape de terminare, cu revizuirea și reclădirea sistemelor operatorilor de piață în principal a depozitarului central, care să devină mai solid. Dacă cele două burse se înțeleg până la urmă să avem o piață mai de tranzacționare mai solidă și, în sfârșit, mă rog, la pensii, până la urmă, aș zice business as usual, pensiile sunt mai transparente și mai predictibile, probabil, decât oricare altă piață. Cam asta am vrut să vă spun și încă o dată. Vă mulțumesc foarte mult. Adică știu că este un subiect care, de obicei, așa, e mai neutru și nu atrage așa de mult. Tocmai de asta apreciez că ați venit aici ca să discutăm și lucruri mai liniștite și mai așezate.